Salutare prieteni și bine v-am regăsit la alt episod din Minecraft Survival Multiplayer. Alături de mine este Luca, care tocmai a intrat mai adineauri. Nu știu dacă e român, că nu văd că nu scrie nimica încă. Și mă scuzați că n-am mai filmat 2 zile, am fost în excursii cu părinții, cu familia cu astea și de aia n-am putut să filmez. Acum așa pot să filmez. Nu mă oprește nimeni. Bun. Așa, a mai intrat unul. E bun, e român. Este și celălalt. Ăla tot a scris la Luca. Salut. Bun, e și ăsta român. Ok. După cum vedeți, asta e casa mea. Și să vă arăt cum puteți să găsiți aur și diamante mai repede. Vă uitați la minimap aici. Și calculați. Ia să vedem, noi dăm înapoi. Ne crește sau scade? 68 scade. Nu, crește 67. La vapoarea, nu pasă, ok. Să fiți la Z11, Y11, dar văd că nu ne dă. Asta e întrebarea. Nu ne dă. Trebuie să fii 11 cu 11. La X11, Z11. 12, 13, 9, 10, 11. Hai, 12 cu 12. Nu, trebuie să fie 11 cu 11. Nu putem găsi noi 11 cu 11. 13, 11X, 5, 6, 16. Văd că nu. Hai că dăm 11X și Z10. No. 13. Haide mă, uitați, 11. Tot în jos la Z11. Și eu, imediat am dat peste fier. Vedeți? Rasa, mă, ieși, mă, de aici. Cum îl cheamă? Că se pare acum. Ce caută toți aici așa, fratele meu? Hei, cucu, hei, toți de aici afară. Văd tu asta nu înțelege limba asta. Te măta. Hai, cine mai coboară? Așa, bun. Și 11 e aici. Nu, asta e 12, asta e 11. Ei, X11, Z11. Și o luați drept. Și acolo și aveți șansa să găsiți imediat. Eu te-am găsit de acolo, nu mă interesează. Hai că aproape și coborăm. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 12, 11, atât. Bun, și o luăm drept. Într-o direcție, nu mai e drept să punem. Uite, am găsit diamond. Ce v-am spus eu, vedeți? Diamant.
Bun. Ok, acum așa nu coborâm. Așa. Ia dispartul de acolo așa, că rămâi sus. Ok. Uite, iar diamant. Nu știu ce zice iube acolo și dar nu-mi pasă. Vedeți, oameni buni? Diamond. Așa. Dacă urmați acele coordonate X11, Y și Z11 și aveți noroc. Asta v-am spus ca un sfat, prietenezi, nu vă oblig eu ca să faceți așa, cum am zis eu. Da, dacă vreți, nu vă opresc. Așa. Eu o să minez momentan. Așa, se face noapte. Uite, am găsit fier sus. Ia să vedem noi. Așa, 5, 8, 10. Time lock. Ok. Ma. Asta mai lipsea. Asta. Revenim. Din nou. Bun, a revenit. V-am spus că o să fac așa. Când o să intru unul, iese altul, intru unul, iese altul, intru unul, iese altul. Sau, aleu, doamne, nu poate să rămână naibii pe serverul ăsta și gata. Ei, nu, să iasă. Și nu-i de la net, vedeți că eu am netul bun, vedeți, l-am jumate. Și foarte bun dacă l-am jumate. Dar e de la ăștia. Iesi, intră, iesi, intră, iesi, intră. Rasa lor, dar. Voi minați aici așa înainte, dar să aveți și pe unul în spate ca să uite pe sus, că și pe sus puteți să ratați, că am mai ratate unele lucruri. Momentan nu. Momentan. Dar norocul că am găsit Diamond. Cel mai mare noroc. Asta i-am spus, v-am spus asta la unii care nu știu cum să găsească Diamond, astea sau fier. Și dacă mergeți tot așa înainte, aveți norocul să dați și într-o mină. Așa. Bun, mai ne uităm și pe sus. Așa să faceți, mergeți înainte, puneți tot să vă uitați și pe sus. Asta e singurul lucru care trebuie să faceți. Opa, bun. Bun, am găsit și lapis. Ok. Nu mă supăr. Lapis, bun. Da, ce nivel am? Nivel 3. Ok. Bun. Gata. Și punem iar astea și punem tot drept. Așa. Mamă, ce urăsc asta. Nu știu pe cine știe acolo așa, dar îmi place când vorbesc române, astea așa. Și dacă vreți, m-am hotărât eu la ceva să facem. Dacă vreți să facem peretele abonaților, îmi spuneți în comentarii numele vostru, cam 5 persoane, cam așa aș vrea eu să pun. Și vă pun pe peretele abonaților. Am auzit că s-a mai făcut așa. Am mai făcut un youtuber așa, așa am vrut să încerc și eu. Cine vrea.
Cine nu, o să uite. Așa. S-a spart, să bine că mai am unul în plus. 4 diamante. Zbuni. Adică nimic. Altceva bun. Mai crește o leacă de nivel. Așa. Mai ești sus. Stai-mă acolo. Ok. Baterie. Sofia sau Sufi. Dar cred că așa se citește Sofia. Habar n-am. Nu mă pricepe. Ori e ceva sus sau mi se pare mie? Nu e. Op. Lavă. Bun. Dacă spargem în sus, mi se pare că avem mină. Nu. Ne ducem spre o mină. Și bine că este versiunea asta e șmecheră, că lava nu mai te... Nu, ai văzut când spargi lângă lavă, înaintea încoa spre tine. Uite acum nu înaintează. Hai că asta îmi place. Așa, ăsta e biletul nostru de moartă, e că nu mai avem cum să ne întoarcem. Așa v-am arătat cum să de diamanti și astea. Te-am găsit 4 diamante, 42 și 18 lapis. Ia să văd dacă am astea activate. Ok, le-am. Respawn. Gata. A revenit. Deci asta e Sofia. Sau Sofia. Un moment. Sau nu, lasă.